expunând la arta abstractă, creierul nostru poate să dezvolte noi conexiuni neuronale. Asta mi se pare fascinant, spre deosebire de o reprezentare figurativă, care remarcăm tot timpul aceleași figuri. Putem să interpretăm figurile, dar nu neapărat să ne creăm noi conexiuni. Negulescu Bogdan George este numele meu și sunt în acest moment artist plastic. Primele interacțiuni au fost din copilărie, mai mult ca sigur, nu într-un mod direct, adică n-am fost niciodată atras foarte mult de zona artistică, însă mama mea era în zona de pictură amatoare și mereu mă chema pentru a își certifica că ceea ce face ea e ok. Deci, drept urmare, de când eram mic, am fost un critic de artă, nu un artist. Arta abstractă am început-o ulterior terminării studiilor Universității Naționale de Arte. Prima fază am fost fascinat de partea figurativă, ulterior, studiind filozofia și studiind ce înseamnă arta în acest moment, mi-am dat seama că arta abstractă reprezintă nou trend și nu numai asta, cât și partea pe care vreau să o explorez inclusiv din mine. Seria la care lucrez acum e o continuare a licenței mele, respectiv studiul culorilor, luminii, și e o joacă de întrepătrunderea culorilor din spectrul vizual uman, pe care le justapun în diverse ipostaze, experimentând sub o formă ludică tot ceea ce fac. În momentul de față nu știu dacă mai poate inventa cineva ceva, însă diferențierea mea, a operei mele față de altora, aș putea zice că e limicitatea oarecum învățată din prima facultate de inginer și partea tehnică pe care încerc să o apropii de latura artistică. Spre deosebire de foarte mulți colegi de-ai mei în zona artistică, mi se pare că sunt cam prea ordonat. Da, am zona de inginer și în continuare o exprim prin opera mea și cred că se vede chestia asta. Materialele folosite în momentul de față sunt acrilicele, pentru că îmi dau o libertate ca timp de uscare. Ca tehnică folosesc spatule, drișcă din construcții
am chiar un instrument făcut de mine, ca să-mi satisfacă nevoia de spațiu și le aplic succesiv. Proful nostru de la facultate ne povestea cum mama lui nu înțelegea exact ceea ce face el în creațiile lui. Și proful a întrebat-o, ok, însă îți place ceea ce vezi? Da, atunci e suficient. Cam ăsta e rolul artei abstracte, adică să te facă să te conectezi cu ea, să te apropii de ea, să încerci să o descoperi și cu siguranță, în momentul în care ceva te atrage, cu siguranță vei găsi răspunsul, dacă te duci mai adânc în ele. Nu există artă fără o conexiune spirituală mai înaltă. Orice vei vedea are însemnătate nu neapărat pentru creator, ci pentru tine, pentru că tu te apropii și tu începi să consumi. Creatorul poate să fie doar ca o icoană care te face să te apropii de Dumnezeu, nu e Dumnezeu. Cam ăsta ar fi răspunsul meu referitor la ceea ce o definiție a artei abstracte. Da, cred că oricine poate să devină creator de artă abstractă, însă nu neapărat la nivel conștient. Propriu-zis, pentru a realiza o lucrare de calitate, poți să ai, printr-o întâmplare a hazardului noroc, să-ți iasă ceva de calitate cu minime cunoștințe, însă, din punctul meu de vedere, și asta e rolul pentru care am făcut facultatea, pentru a studia și a înțelege figurativul, pentru a-l duce a-l abstractiza în toate, adică a abstractiza forma. Și aici aș face o comparație cu om. Nu suntem doar corp, suntem mult mai mult de atât. Și cam asta e reprezentată, diferența între figurativ și abstract. Adică ceea ce reprezintă sufletul, gândul, nu sunt conținute, dar fac parte tot din noi. Trupul poate oricine să-l imortalizeze printr-o cameră de la vedere, printr-o fotografie, însă partea emoțională, spirituală, cred că doar prin alte tipuri de manifestări, care poate nici nu le cunoaștem în momentul de față. Una dintre poveștile care mi-a schimbat realitatea în tot ceea ce privește arta a fost povestea profesorului de la cromatologie, care ne spunea că pentru a putea face o pictură într-o carte mănăstirească de miniatură, da, secolul XIV, trebuia să intri într-o asceză, trebuia să postești, trebuia să te rogi pentru a putea face o singură literă într-o carte. Asta cred că s-a pierdut în momentul de față și uităm să ne conectăm cu creația noastră și de multe ori facem lucrurile doar pe repezeală. Îmi place să cred că nu fac la voia întâmplării, prefer să nu lucrez, să nu pictez într-o zi dacă nu am o stare care să fie înălțătoare, ca zic așa. Prefer să fac cu totul altceva, prefer să mă odihnesc sau, nu știu, să lucrez. Dar clar, nu vreau să ating pânza decât într-un moment în care sunt conectat cu mine și cu energii clar mai înalte decât mine. Cam asta e povestea care pot zic că mi-a marcat implicarea, adică mă consider atașat foarte puternic față de artă. Și o altă parabolă, ca zic așa, e că atunci când admirăm o pictură, ea devine sub o formă sau alta ca o icoană făcătoare de minuni. Pentru că când ne rugăm mai mult la o icoană, ea devine mult mai puternică. Așa și o pictură, ea devine din ce în ce mai puternică cu cât e admirată de mai mulți oameni. Și consider că e rolul artistului de a-și expune operele de artă, nu de a face artă doar pentru el.
Un proiect pe care n-am apucat să-l implementez în mare parte. Suntem la început, în colaborare cu câțiva prieteni de mei muzicieni. Încercăm să realizăm o legătură între tipurile de frecvență, cele muzicale și cele vizuale. Și da, e un proiect drag mie, care sper să-l concretizez în timp. Cred că arta abstractă e în momentul de față în cel mai înalt rol al ei. Consider că doar prin abstract putem să ieșim din... Totul e abstract până la urmă. Da? Ceea ce considerăm noi ca zonă de confort e un pătrat care poate fi reprezentat. E pătrat și ne arată limitele. Însă abstractul nu e definit. Și atunci, pentru a ieși din ceva definit, pentru a ieși din zona de confort, cred că trebuie să abstractizăm și să ieșim din realitățile noastre și să începem să ne descoperim pe noi și pe ceilalți prin alte căi față de ceea ce le cunoaștem în momentul de față.